Mulțumesc, Andrei. Vorbeai de optimizare, așa că m-aș întoarce spre Aurelian, care specialitatea ta este în Lean. Deci, un supply chain logistic Lean, ce presupune? Aici presupune mare atenție din perspectiva implementării și aș vrea să fac referire la top 3 provocări din perspectiva acestor proiecte de optimizare. Și prima și cea mai mare este lipsa de implicare a top managementului, ceea ce înseamnă că e vorba nu de o implicare declarativă, ci de o implicare practică, faptică. De ce? Pentru că întotdeauna un proiect, indiferent de ce natură e, ar trebui să aibă sprijin din partea top managementului care se reflectă prin acel sponsor pe proiectele de optimizare, care are două mari responsabilități. Prima, să aloce resurse și în cazul în care apare vreun blocaj să deblocheze, pentru că este persoana mai cu mușchi din companie, figurativ spus. A doua mare provocare este partea aceasta de alocare timp din partea echipei de proiect, pentru că în general apar tot felul de urgențe și atunci ești tentat tot tipul ce ține de optimizare, care probabil nu o fi prioritatea numărul 1, să o lași la urmă. Dar statistica arată că ar fi vorba de un 10-15% timp necesar de alocat astfel încât în momentul în care ai demarat un proiect să apară și rezultate. În ordine descrescătoare, și îndrăznesc să spun acestui top 3, vorbim despre partea asta de acceptanța schimbării și îmi place să o explic printr-o ecuație foarte simplă, vorbind de eficacitatea implementării unei soluții egal cu produsul a doi mari factori. 1. Calitatea soluției și, în general, echipa de optimizare poate da o calitate bună, dar această atenție se înmulțește cu nivelul de acceptanță. Aici aș vrea să insist puțin, pentru că nivelul de acceptanță, dacă tinde la 0, acest produs tinde la 0. Deci, cu alte cuvinte, eficacitatea acestei implementări tinde la 0. Și atunci e cea de-a treia mare constrângere, partea asta de acceptanță la schimbare, pe care noi o avem în vedere la toate aceste proiecte de optimizare. Și cum pot programele de training Lean să îmbunătățească abilitățile manageriale din organizație? Noi avem o abordare integrată. Și îmi place să spun acest 8 pot top, indiferent cum folosesc inițialele. E vorba de proces, oameni, tehnologie sau indiferent de ordinea lor, tot ceva de succes iese. Și dacă mă refer la partea de procese, aici ne dorim procese fără risipă, adică făcând o analiză de valoare adăugată, non-valoare adăugată, respectiv business value added. Dacă mă duc la procese în zona de tehnologie, aici creștem competențele celor care selectează tehnologia, pentru că în mediul actual există o concurență acerbă în ce privește cele mai de top tehnologii și trebuie să știi să le evaluezi și să iei deciziile corecte pe procesele pe care implementezi tehnologia și nu în ultimul rând vorbesc de zona aceasta de people, unde noi creștem competențele pentru a se uita, cum îmi place să spun, cu acești ochelari Lean, pe procese și pe tehnologie, astfel încât să obții, după implementare, un proiect de succes, eliminând orice fel de risipă, folosind o tehnologie top, cu competențe tot de top ale oamenilor implicați pe procese. Super. Aș mai adăuga ceva foarte pe scurt. E vorba asta de o axă pe care am adăugat-o, n-a zice recent, am avut tot timpul în vedere, dar acum, tot datorită tehnologiei, are un V0 constant, este partea aceasta de abordare inovativă. Să avem cele mai de top soluții din perspectiva implementării. Și o întrebare care am pus-o și colegilor. Un exemplu de o implementare de succes a unui proces Lean. Dacă e vorba de un exemplu, aș lua exemplu care a adus câștigul semnificativ și vorbesc cu un câștig de sute de mii de euro la nivel anualizat, cum ne place nouă să exprimăm axa financiară. E un proiect în care cycle time, adică durata de timp de realizare pe producția unei capsule pirotehnice, acolo unde noi știm de la mașină, în caz de impact, sare airbag-ul. Cycle time era de 13 secunde, datorită unui proiect de optimizare am reușit să-l ducem la 8 secunde. Diferența aceasta de 5 secunde a avut impact semnificativ, ducând la aproximativ 400 de capsule din acelea piese, să le spun simplu, pe schimb. Compania având 3 schimburi au 1200 de piese creștere de productivitate și impactul a fost semnificativ din punct de vedere financiar. Fantastic, super!